Bun, astăzi ne jucăm șobolanul, șobolan de pădure. Adună mure, nu contează. Putem porni pe acolo sau pe aici. Pornim pe aici. Ut pe asta pe aici. Nu zic că e fix în spate. Ba. Măcar e șoc. Măcar am luat brânză. Ok, măcar l-am atras acolo, fugi. Nu zi. Fugi. Fugi. Ce parte trebuie să plec? În asta. Ok. Ok. Cașcaval, iarăși, mă uit de cașcaval. Am deja. Cât? 3 din 9. E imposibil în săritura aia. Nu! Aici e cheia verde! Ok, dacă plecăm numai pe stânga, nu știu ce e aia. Că am uitat pe ea, că-s deștept. O să întâlnim cheia verde care aveam deja. Și mai important, o să... Oh, nu, fix după mine. Fix după mine aici. Care era o șansă? Nu, mă, dacă stai acolo, poți să ating pe mine. Mâna. Nu mă decis. Nu! Nu știam din ce parte să aude. Nu, că m-am întors. Am vrut să-l fetez. Eu nu spun pentru fentece acolo. Hai că-s curios. Ce tare. Te rog să nu fie acolo. Cine zice că nu-s bun la fete? Eu nu știu că nu contează. Ai răzai. Urcă! Eu mă întrebam de ce nu mă să urc. Bine că am ajuns aici. Aici n-ai cum să sari. Fii atent. Aici și aici e fix cheia asta. Ce aici? Aici nu poți ieși din first person. Ok, avem aici niște litere. Eu problemă. Deci 2, 4, 8, 3 și dăm. Nu. Oare încercăm invers. Hai să trecem.
Deci, dacă încercăm... Stai un pic să luăm cheia asta jos. Unde-i 3? Da, 3. 3. 8. 8. 4. 4. 2. V-am spus, bă. Lustre. Ce aici? Loc secret. Nu contează, am descoperit un loc secret, cred. Oh my god! Cheie, eu vreau cheie. Nu pot. Ok, acum. Ce am nevoie de ceva scăruț, că văd cheie. Unde am căzut? Unde am căzut? Nu văd nimic. Fentez. Nu mai fentez. Te apă. Așa, mi era băguit. Și mereu când ești băguit, apăși pe ăla de ieșit și intrat, să vezi că o să meargă. Cheese. Poți la 5. Nu, asta e 5. Ia apăsa, nu? Da. Ok, cheia roșie. Hai după mine. Cheese. Asta e o nouă parte, n-am descoperit-o încă. Cine știe ce se poate afla pe aici. Bă, vedeți ce bine știu. Păi eu se sperită. Asta cumva trebuie pe spatele meu. Bă, ăsta e băguit. Ok. Deci am mai fost. Păi ne-am întors de unde eram? Da. Ok. Aici așa. Păi, dăm de cheia verde.
Noi să venim aici și urcăm aici. What? Am luat... Oh my gosh, nouă locație. Fii atent, am. Oh, nu, parcurs. Nu. Parcurs pe calculator, imposibil. Vă spun sincer că e imposibil. Hai că pot. Vrei să ce-ți poate acum? Mă, ăsta zice că e greu și de fapt simplu, rău, bă. Nu bine, dacă nu mă credeți, încercați să vedem. Le putem băgui situația aici, nu. Să unde jocul. Nu. Orice, dar nu pe ăsta pe calculator. Nu, am ieșit. Nu las că oricum nu avem chef să fac parcurs, orice o fie acolo. Tot ce mă interesează e scăs aici. Nu, și cheia parcă era... Unde era cheia la asta, albastră? Nu m-am putere. Ops, iau pe. Acum el îmi trage. Da! Dacă mă mișcam mai repede mereu. Cheese. Mă, mereu e pe aici. Îi mor pe ăștia, că nu știu pe mine. Țapă. Ia din ce fac. Nu pe aici. Fii atent și trag țapă. Nu, am crezut. Am crezut că era un perete în mijloc acolo și am crezut că pot scolesc pe col, dar de fapt era un perete. Că ce am explicat aici? Că nici voi nu știți. Nu e pe aici. Șobolanul. Nu e problemă că dau imediat de el. Că iau 10 sau de pe fundal. Stai, nu, că pe aici e cheia verde, auzi la mine. Păi mie îmi place culoarea verde, știi? Da, și eu nu m-am obișnuit numai cu verde. Că și albastru e fain. Dacă știi... Nu, ba, da, e bine. Hai să urmăm firul.
Domnul Șoboda nu mă lasă, domnul. Opa, am intrat prin el, prin cicor și mă prind. Ok, dar eu am deschis nu știu și... Eu îmi fac de cap acum până unde cred că e film. Nu zic că am deschis asta și o să închis. Asta la mine să uită. Dacă știam că astea sunt șansele să mă... Mulțumesc, domnul Șoareșe. M-am pierdut de tot. Eu de unde să știu că vine dincolo, puriș? Ăștia nu știu să se joace. Bă, ăsta mi-a tras sapă. Dai. Facem partea 2 dacă vreți din acest videoclip și eu am fost Răzvi și ne vedem data ce vine. Pa, pa!